Salut! Am operat ceva schimbări pe iepuraș, am încercat pui, am separat. Aș vrea să fac un filmuleț cu toți din nou, scurt așa. Masculul de neo, de 5 luni. Să vi prezint pe rând. Puișorii de neo. Astăzi au fost deparazitați cu mama lor. Cealaltă femelă de neo năprâlește. Am avut un mascul lângă ea. Adică acesta. L-am încercat și pe el. Este de la 1 martie. Suficient cât a stat cu mama lui. Aici e sora lui, femeluță de neu, 1 martie, aia tata, aia tu grăsoană. Așa. Aici am adus două femeluțe, e uriaș. Îi separăm, îi ținem câte 2, câte 3, să crească frumos. Aici avem doi masculari din uriași. Două luni jumate. Aici avem iarăși patru puiuți frumoși de uriași. Masculul de la Bistrița, 96 de puncte la Voicoi. Una din mamele puiilor este o femelă din linia veche a mea. Femelă foarte lungă, cu urechi lungi, blană bună, are un pic de gușă. Aici, campioana națională, campioana, pardon, județeană de la Sibiu. 6 pui, au avut 11, am lăsat doar 6. Haideți, bă, la tata. Niște pui foarte reușiți. A fost montată cu masculul de la Bistrița. Celălalt mascul, Marian Stănică. În ianuarie a făcut un an amândoi. Un an și câteva luni, 4 luni. Cealaltă femeie din linia mea, cu o puiuță, se dezvoltă. Dezvoltă frumos, urechi lungi. Ei sunt din 6 aprilie, din vinerea Paștilor. Cealaltă mamă de la care am scos pui, le lăsăm să se odihnească, are pauză. Femelă. A făcut 9 pui, am lăsat toți. Să vedem cum o crește. Femelă care în 20 face 5 luni, de la Ionuț, de la Călăraș. Foarte frumoasă. Aici alți pui, 2 luni jumate. Foarte bine dezvoltați, așa din cei 5. Foarte, foarte bine dezvoltați, toți sunt tatuați, toate de origine. Alți puișori, ei sunt 3. Doar astăzi i-am mutat. Îi las să se acomodeze cu noile cuști. Aici femeluță de la mine, din pui din ianuarie, oprită pentru matcă, tatuată, foarte frumoasă, lungă, urechi lungi, o blană bună. O lăsăm și pe ea, în pace.
Aici avem femeia cumpărată de la Soju Roba. Super urechi, super, super. Îmi place foarte mult, se dezvoltă bine. Aici o spui, haideți vă la tata, nu vă speriați. Uite-l cum bea. Aici sunt alți puișori. Două luni jumate trecute, chiar un pic de două luni jumate. Și aici, ultimul iepure, o altă femeluță din ianuarie. Oprită pentru mine. Doamne ajută să trăiască toți, toți iepurii la toată lumea. Vă mulțumesc tuturor abonaților, pentru vizionări, pentru abonări. Sper să nu vă dezamăgesc, Doamne ajută!